Da. Ia vezi, e ceva pește acolo? După ce pui mâna închis. Uite! Ia vezi, se întoarce și invers, să vadă lumea, monștri. Au ce caraz mare, uite-l. Ce nevastă frumoasă am. Lasă în apă, hai. Așa, asta e pescuit de ce e. Da, iubirea mea. Uite de aici le iei așa. Deasupra bărcii, atât. Și nu mai apeși pe nimic. Fii pe acțiune când soțul tău va prinde monstru. Ia uite-l, ia uite-l, bă, ia uite-l, bă. Ia uite, bă, ce l-a luat, în direct și în reluare. Af! Ia ce mic e. Taman, unul mai mare nu luam și eu. Merge la Saramura, da? E bunicel. Merge, să mai. Nepregătit, nimic, am ieșit la strand să fac baie. Ăsta e loc de baie, zic hai să ne distrăm. Am dat și la insulă, n-am luat decât un băț la mine, atât. Un băț și caiacul. Și fiind foarte cald, stăm și ne distrăm. Gata! Hai, poți să oprești.